Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. În sfârșit, iată, ne ajungi și la luna lui noiembrie acestui an 2025, așa că azi voi face lectura generală pentru această penultimă lună din an și această ultimă lună de toamnă. Cel puțin pentru cei care ne trăim viața în emisfera nordică a planetei. Așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în această zodie a gemenilor, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, totuși este o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi. Restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu zodia Gemeni. În timp ce o să vă spun câteva lucruri, zic eu, importante din punct de vedere astrologic, așa cum am făcut în ultima perioadă. Eu zic că este un plus de informații. Am așezat deja cărțile pentru fiecare săptămână întreagă a lunii noiembrie, să vedem așa în mare cam cu ce vine această lună pentru voi. Dar haideți să vedem ce ne spun astrele, ce ne spune astrologia. Și ne spune că avem Mercur, care este, cum să spun eu, este și planeta voastră, da, care vă guvernează, dar este un pic retrogradă. Este retrogradă în Săgetător, începând cu data de 9 noiembrie până undeva pe 29 noiembrie. Cum va afecta această retrogradare? Păi, în primul și în primul rând, ne va împinge oarecum să ne revizuim anumite filozofii de viață, de cum vedem noi viața, de cum ne planificăm, de cum gândim, de cum comunicăm și, în general, o revizuire a planurilor de viitor. În această perioadă, cel puțin, se recomandă nu numai vouă, întregului horoscop, ca să zic așa, întregului zodiac, mai bine zis, ne recomandă să evităm pe cât posibil deciziile luate impulsiv, luate la nervi, luate fără să le gândim. Și în felul ăsta să încercăm să evităm de asemenea așa numite neînțelegeri în dialogul cu ceilalți. De ce? Pentru că Săgetătorul este o zodie de foc și are un grad de impulsivitate care se poate reflecta în caracterul fiecăruia dintre noi, în funcție acum și de fiecare ce fel de hartă astrală are și cât de multe zodii de foc aveți în propria hartă personală, da? De asemenea, avem, zic eu, destul de important, un Jupiter, care de asemenea retrogradează în Rac, începând cu data de 11 noiembrie și care o să ne cam facă zile fripte, ca să zic așa, până pe 11 martie 2026. Cu ce vine acest Jupiter retrograd? Cu o mai mare atenție la propriile noastre experiențe din trecut și la ce anume trebuie să nu mai repetăm. De fapt, este un impuls care îl dă Jupiter și spune, știi, nu mai repeta aceleași greșeli pe care le-ai făcut în trecutul tău. Revizuiește, reflexionează mult mai bine asupra acestor lucruri, pentru că repetarea greșelilor din trecut nu va face altceva decât să înrăutățească și mai mult situația fiecăruia dintre noi. De asemenea, acest Jupiter retrograd în Rac vine cu o revizuire și a proiectelor vechi pe care noi le-am avut și ne îndeamnă cumva să ajustăm, să perfecționăm proiectele actuale la care noi lucrăm. Se cere o mai mare grijă pe sănătate și se recomandă, sau Jupiter vine cu această recomandare, domne, încercați să evitați excesele în tot ceea ce privește exces.
și care are legătură strict cu sănătatea. Da? Încercați să găsiți această armonie, acest echilibru din punctul ăsta de vedere al sănătății. De asemenea, va fi un moment de cotitură în care vom vedea dacă anumite valori care sunt lângă noi, care le vedem, sunt cumva aliniate cu ceea ce noi gândim, cu principiile noastre. De asemenea, și Jupiter vine cu același sfat, acela de cumva să nu încercăm să luăm decizii pripite, să nu încercăm, să evităm de fapt să facem alegeri negândite, din impuls, din emoție, și fără să le gândim îndeaproape. Pentru unii dintre voi și pentru unii dintre noi până la urmă, pentru că este totuși o analiză generală, da, din punct de vedere astrologic, pentru toate zodiile, pot apărea anumite întârzieri în anumite planuri care păreau oarecum sigure, reușite sigure, dar care e posibil să se mai poticnească pe aici pe acolo cu mici întârzieri, cu mici piedici. Dar ce este cel mai important, că ținând cont de toate aceste lucruri, pe termen lung, lucrurile încet devin mult mai clare și poate pentru unii dintre voi această retrogradare în raca lui Jupiter vine și cu o gândire mult mai profundă vis-a-vis de familia noastră, de legăturile noastre cu familia și paralela cu nevoile noastre emoționale. Mai avem de asemenea și o opoziție a lui Uranus undeva pe 21 noiembrie, care va intensifica acele energii inovatoare, ideile care ne vin, și asta nu numai la nivel de zodii, asta va fi la nivel global. Ce înseamnă asta? Că vor apărea schimbări în structura, poate, a țărilor, în felul, în creativitatea și cum găsesc soluții la anumite situații, la anumite probleme, iar de asemenea putem vorbi, această opoziție a lui Uranus cumva ne îndeamnă să ieșim un pic, să fim mai revoluționari, să ieșim un pic din zona noastră de confort, tocmai pentru a face ceva nou, pentru a schimba o structură care deja nu mai este viabilă. Avem de asemenea și iese Saturn din retrogradare undeva pe 28 noiembrie, lucru care va intra cu un mers direct așa în zodia Pești și care poate să ne ajute la procesarea unor anumite conflicte, unor anumite neînțelegeri și în felul ăsta să lăsăm la o parte acele capitole, acele etape din viața noastră care cumva nu-și mai găsesc rostul și nu-și mai găsesc partea pozitivă. Avem de asemenea și două aspecte legate de lună. Avem o lună plină în Taur pe data de 5 noiembrie, care desigur va genera o atenție mult mai mare atât pe bani cât și pe legăturile între oameni, legăturile noastre intersociale, interumane. Luna nouă din Scorpion de pe 20 noiembrie te invită să închei capitole, etape, cicluri din viața ta și să îmbrățișezi cumva o nouă formă de a fi, o nouă formă de a gândi, de a vedea lucrurile, de a vedea viața sau o nouă modalitate de a-i percepe pe ceilalți. În ceea ce privește pe voi, dragii mei din Gemeni, sunteți mult în această perioadă, ținând cont de toate aceste aspecte astrale, cel puțin luna plină din Taur, e posibil să vă facă să reflexionați mult mai bine asupra relațiilor voastre și asupra compromisurilor pe care voi le faceți. De asemenea, acest Mercur retrograd în Săgetător e posibil să vă afecteze rutina voastră de zi cu zi, mai ales pe partea asta a muncii, a sănătății, unde se cere un pic de precauție sau un pic de mai multă precauție. Cum de asemenea, această lună noiembrie pentru voi, din punct de vedere astrologic, este o lună
cheie, ca să zic așa. Este un bun moment pentru voi, dragilor, de autocunoaștere. Să vă autocunoașteți pe voi, să vă autoevaluați pe voi și să vedeți, de fapt, cam care ar fi prioritățile voastre și poate unde ar trebui să mai lucrați în ceea ce privește poate chiar și caracterul vostru. Ce ar trebui, ce părți pozitive ar trebui să dezvoltați și la care e posibil anumite lucruri nocive pentru voi să renunțați. Bun, am terminat cu această parte astrologică care eu consider că este binevenită și am hotărât ca la fiecare lectură generală pentru fiecare lună în parte când va veni momentul, să fac totuși aceste mici specificații astrologice care v-ar putea ajuta sau v-ar putea aduce anumite răspunsuri. Haideți să vedem și ce spun cărțile și avem acest oracol al frunzelor de ceai, cei care mă urmăriți de ceva vreme știți că îl folosesc la începutul lecturilor generale și haideți să vedem. Prima săptămână întreagă din noiembrie vine cu o mică, ca să zic așa, o mică suferință la pierderea a ceva ce tu deja nu mai ai, la ceva ce ai pierdut deja. Probabil că un anumit aspect, o anumită situație apare încă de la începutul acestei luni noiembrie, care va face ca o aducere aminte la ceva ce nu mai deții, dar care cumva acolo scormonește în sufletelul vostru o rană. Cea de-a doua săptămână vine cu o dragoste spirituală. Asta îmi spune că ori sunteți mult mai... aveți o conexiune mult mai bună cu această lume spirituală, cu divinitatea, cu universul și țineți o anumită iubire, o anumită dragoste, cum să spun eu, care vă dă liniște, dar care aduce această conexiune cu această putere supranaturală, care poate fi în funcție de credințele fiecăruia dintre voi, poate fi Dumnezeu, poate să fie orice altă divinitate în care voi aveți încredere și care poate v-a dat forța necesară să mergeți înainte. Dacă nu, putem vorbi chiar de o iubire spirituală, o iubire înțeleaptă, o iubire care are la bază principii destul de tradiționale și destul de bine împământenite. Cea de-a treia săptămână vine cu bastonul care ne spune, domne, trebuie să fii atent la sănătatea ta. Deci, încă o dată, în afară de faptul că am văzut foarte bine că și aspectul astrologic o spune, inclusiv cărțile vin totuși cu această sugestie de a fi un pic mai atenți la semnalele pe care vi le dă organismul vostru, nu le expuneți, nu le exploatați la maxim, încercați pe cât posibil să aveți poate mai multă grijă vis-a-vis de sănătatea voastră și atunci când primiți niște semnale, luați-le în considerare și acționați. Ultima săptămână din noiembrie vine cu mărul, vine o tentație care va fi precum un test pentru voi, ori e o tentație făcută de univers, da? Pentru a-ți aduce o lecție importantă, ori pur și simplu este o tentație din viața asta noastră terenală, dar care va avea o foarte mare importanță. Așa că în ultima săptămână din noiembrie, atenție la ce tentații apar în viața voastră, pentru că de ele probabil că vor depinde lucruri importante. Haideți să vedem și care este energia voastră, dragii mei, în această lună noiembrie, sau cu ce energie de fapt veți începe voi luna lui noiembrie. Care este energia, dragilor mei, din Gemeni la începutul acestei luni? Cu ce energie intrați voi? E o carte aici care nu vrea să se îndrepte și haideți să vedem. Energia voastră, dragii mei, este o energie în care vreți să învățați cam orice se poate studia, ce se poate învăța vis-a-vis de un anumit subiect sau vis-a-vis chiar de cariera voastră profesională. Poate că unii dintre voi sunteți dornici să începeți un anumit curs, un anumit studiu, să mai faceți o perfecționare, sau cei care deja poate urmați un anumit curs și poate aveți chiar o poziție de profesor, de ce nu? Sunteți foarte focusați pe a obține informațiile necesare
în așa fel încât expunerea voastră să fie una cât mai clară, cât mai bună, cât mai constructivă. De asemenea, unii pot fi chiar în căutarea unui mentor, pot fi în căutarea unei persoane care să-i sprijine, care să-i ajute, cel puțin pe domeniul ăsta al carierei sau al studiului. Sunteți mult mai atenți la detalii, sunteți într-o energie foarte detailistă și se pare că, dacă vorbim pe partea asta sentimentală, aveți așa niște aptitudini pe care le veți folosi, ca să zic așa, cu succes în ceea ce privește o relație sau în ceea ce privește cucerirea unei energii, unei persoane. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul și să vedem ce vine la modul general pentru dragii mei din Gemeni în luna lui noiembrie. Să vedem care este situația voastră actuală, ce nu este în favoarea voastră, ce este în favoarea voastră, ce puteți controla și ce nu puteți controla. Și să vedem. Situația voastră actuală are de-a face cu foarte multă responsabilitate. Sunteți foarte încărcați și eu aș zice că nu prea sunteți atenți. Nu prea sunteți atenți și lucrul ăsta se vede la partea fizică a voastră, da, la sănătatea voastră, atât fizică cât și mentală, și încercați ori să vă împărțiți în 50.000 de locuri, ori să luați voi totul în cârcă, ori într-un fel sau altul depuneți foarte mult efort pentru a depăși o anumită situație. Iar lucrul ăsta e posibil să vă facă să vă simțiți epuizați. Haideți să vedem acum și restul de cărți. Haideți să vedem dacă se vede. Eu sper că se vede. Le dăm un pic mai sus. Bun. Haideți să vedem acum ce nu prea este în favoarea voastră, dragilor. Păi ce nu prea este în favoarea voastră? E posibil o altă energie de aer. Gemeni, Balanță sau Vărsător. Un personaj care, indiferent de ce sex este, feminin, masculin, care se pare că va influența în rău o anumită situație legată poate de relația voastră, legată poate de, nu știu, de partea asta a muncii. Este cineva care, din păcate, ori poate că, nu știu, a avut un trecut tumultos și nu mai reușește să-și ia în calcul și partea asta oarecum emoțională, adică să se gândească un pic și la ceilalți. Cumva a ridicat un zid și peste el nu mai vrea să treacă. Și poate să fie într-adevăr în defavoarea voastră. Acum, puteți fi foarte bine voi. Pentru că reprezintă o zodie de aer la fel ca și voi și puteți fi foarte bine voi reprezentați. Ce înseamnă asta? Că e posibil ca voi să fiți proprii voștri dușmani, ca să zic așa. De ce? Tocmai pentru că e posibil ca anumite experiențe din trecutul vostru să vă fi răcit, ca să zic așa, să vă fi înghețat un pic partea asta interioară, emoțională, sufletească, din teama poate de a nu fi răniți din nou, să aveți o atitudine, ca să zic așa, mult mai rece, mult mai severă, cumva mult mai rațională, poate exagerat de rațională, și să vă impuneți așa punctele de vedere într-o manieră care aduce oarece teamă. Da? Să fiți așa mult mai direcți, fără niciun fel de empatie față de ceilalți, iar lucrul ăsta poate să joace un pic negativ pentru voi în luna lui noiembrie, așa că mare atenție în special la comunicare. În schimb, ce va fi în favoarea voastră în această lună noiembrie? Și avem Justiția, de asemenea o altă zodie de aer, zodia Balanță, poate să aibă sau nu legătură, dar ce poate fi în favoarea voastră? Posibil terminarea sau poate finalizarea unui proces judiciar, unui proces care chiar are legătură cu justiția asta terenală,
cu autoritățile sau o colaborare, o asociere să fie în favoarea voastră, mai ales pe planul ăsta al carierei. De asemenea, putem vorbi de bani recuperați, de plăți extra, de, așa cum am mai spus, sentințe judecătorești benefice în favoarea voastră, legate, poate, nu știu, de vreo investiție, de vreo moștenire, de orice ar putea fi vorba și care are legătură cu justiția. Justiția asta terenală. În ceea ce privește, lăsând la o parte cadrul ăsta legal terenal, putem vorbi de cei care poate aveți în acest moment anumite conflicte, poate în relația voastră se pare că se vor rezolva. Deci e un lucru favorabil pentru voi și relația poate are șanse să meargă înainte. Cum de asemenea cei singurei aș spune că e posibil să găsiți pe cineva care ori să aibă legătură, nu știu, cu justiția asta terenală, adică să fie avocat, procuror, notară sau pur și simplu în căutarea, poate în drumul vostru, nu știu, de a vi se face dreptate într-un anumit aspect al vieții, să dați de cineva care în sfârșit să cum să spun eu, să vă trezească interesul și să începeți să vă cunoașteți un pic mai bine. Deci lucruri care sunt în favoarea voastră. Ce puteți voi controla? Voi puteți controla, știu că sună un pic prea mult, dar voi puteți controla propria voastră karmă. Voi puteți controla echilibru și armonia care să troneze în această lună. Puteți controla stabilitatea materială. Puteți controla felul în care vă comunicați cu altul și asta cu alții și asta să vă ajute în cariera voastră profesională. Puteți controla ideea de, nu știu, de a găsi poate un job mai bine plătit. Puteți controla poate momentul oportun când voi puteți să cereți, nu știu, un credit legat de bani. Da? Ce mai puteți controla? Puteți controla armonia care poate exista în perechea voastră. Puteți controla emoția din relațiile voastre, compasiunea. Depinde de voi, aș zice, ca șansele voastre să crească în a cunoaște pe cineva. Dar sunt lucruri care cumva, într-un fel sau altul, sunt legate strict de voi. Și există șansa, probabil că unii dintre voi, mai ales cei singuri, e posibil să aveți o idee, nu voi, cunoscuții voștri, să vă zică, nu știu, domne, hai că uite, e cineva care chiar mi-ar place să-l cunoști sau să o cunoști. Da? Cunoscuți, amici, și în felul ăsta depinde de voi dacă veți vrea să răspundeți la acest apel al prietenilor, al cunoscuților în a cunoaște pe cineva nou sau nu. În schimb, ce nu puteți voi controla, voi nu puteți controla poate atitudinea și comportamentul unei energii tinere, poate dintr-o zodie de foc, berbec, leu sau săgetător, care probabil în această perioadă sau se află într-o perioadă de schimbări majore și cumva simțiți că pierdeți controlul vis-a-vis de această energie. Ce nu mai puteți voi controla, faptul că sunt momente în care cumva trebuie să acționați, dar sunteți oarecum obligați să acționați într-un anumit fel. Adică nu vi se dă dreptul la alegere, ca să zic așa, cum să acționați. Trebuie să acționați într-o anumită situație legată poate de această energie tânără, dar cumva sunteți obligați de situație să acționați numai într-un anumit fel. De asemenea, ce nu mai puteți voi controla, anumite schimbări care pot apărea, poate în planul ăsta profesional, sau anumite vești care vin la voi și care vor aduce niște schimbări destul de mari. Cum, de asemenea, nu mai puteți controla așa de tare, cum am mai spus, poate chiar și pe planul ăsta sentimental,
un anumit compromis care trebuie să vină atât din partea voastră cât și din partea perechii voastre, care nu puteți controla dacă această persoană va fi dispusă să facă acest compromis sau nu. Cum, de asemenea, ce nu puteți voi controla, chiar dacă veți reuși să cunoașteți pe cineva, să atrageți pe cineva în viața voastră, depinde foarte mult și de cealaltă persoană dacă își dorește decât o relație trecătoare sau ceva serios. Bun, haideți să vedem acum și ce date importante. Ce date importante vin pentru voi, dragii mei, din Gemeni în luna lui noiembrie. Ce date sunt importante pentru dragii mei din Gemeni? Ia să vedem. Ei, se pare că chiar în acest moment, când voi urmăriți această lectură, se pare, și mai ales dacă are legătură cu data de 3, cu data de 6 sau cu data de 30 noiembrie, se pare că veți avea o satisfacție. O satisfacție sau chiar o invitație romantică. Ce mai avem aici? Avem ceva legat de luna lui iunie. E posibil să fie legat poate chiar și de vreo zi de naștere a unuia dintre voi. Voi aveți, da, sunteți în zodia voastră, este undeva de pe 21, cred că e mai, până pe 21 iunie. Deci poate să aibă legătură chiar cu ceva ce s-a întâmplat, poate chiar și are legătură cu ziua voastră de naștere, în care e posibil, de asemenea se repetă, foarte interesant, se repetă încă o dată, 3, 6, 30 și cifra 9, data de 9. Dar are legătură cu un moment din iunie în care voi ați avut o mentalitate de victimă, în care lumea pentru voi oarecum a simțit că se dărâmă și în care voi efectiv v-ați limitat voi pe voi. V-ați autoblocat din cauza unei situații și care în această lună, cumva această situație e posibil să revină pentru a fi rezolvată. Pentru că voi în acel moment erați oarecum slabi din punct de vedere mental și nu mai găseați niciun fel de ieșire, nu mai găseați niciun fel de portiță de ieșire din respectiva situație, iar gândul vostru, căpușorul vostru acolo era plin de gânduri negative și de foarte multe limitări. Limitări în sensul că spui, domne, nu sunt în stare să o fac pe aia. Uite cât de... Hai ca să nu folosim un cuvânt jignitor. Uite cât de bleg-bleguță sunt, că nu pot să o fac cu tare lucru, dar asta înseamnă să te autolimitezi tu pe tine. Și asta nu face bine. Sunt bune limitele impuse, dar ele sănătoase, nu acestea. Mergem mai departe și vin cu ceva nou în lecturile mele generale pentru cei care deja mă urmăriți de multă vreme și am hotărât cel puțin o perioadă, să vedem, o să mai, de câte ori găsesc ceva nou, eu încerc să vi le aduc aici, să ne folosim de ele și să aflăm cât mai multe. Și în loc să folosesc acele litere, acele cărți cu litere, da, care ne vorbea de persoane cu inițiale, de nume, prenume și așa mai departe, am hotărât de data aceasta să mai avansăm și noi un pic și să vin cu imagini, cu caracteristici în imagini, vis-a-vis de anumite persoane cu care voi puteți avea o conexiune sau care vor avea o anumită importanță de-a lungul lui noiembrie pentru voi. Și haideți să vedem care sunt aceste energii, care sunt aceste persoane sau ce caracteristici au, în așa fel încât voi să le puteți, să vă puteți da seama de ele, care sunt. Avem pe cineva o energie masculină care de obicei nu prea se bărberește, nu prea se rade pe față și își lasă fața acoperită de barbă. Avem pe cineva căruia îi place să se îmbrace foarte elegant. Îi place să se îmbrace poate chiar la costum. În general are o foarte mare atenție vis-a-vis de vestimentația sa. Mai avem pe cineva care, cum se zice în spațiul ăsta rural, este ceacâr.
Ce înseamnă asta? Posibil să aibă un ochi de o culoare, celălalt de altă culoare, sau să aibă un ochi de o culoare și celălalt să aibă parțial, să aibă două culori. Eu trebuie să recunosc că am o soră care e ceacâră și care are ochi albaștri, dar un ochi are 3 sferturi, albastru și un sfert este căprui. Da? Asta înseamnă a fi ceacâr, în termeni de ăștia mai poetici. De asemenea, haideți să vedem ce mai avem aici. Mai avem pe cineva care are o inclinație foarte mare către cultura asta tribală. Îi plac foarte mult, poate, cum să zic eu, obiecte tribale sau cultura asta în general tribală, sau pentru cei care mă urmăriți, poate din partea cealaltă opusă planetei, să fie chiar vorba despre un personaj poate afroamerican, da? Un personaj care să aibă legătură într-un fel sau altul cu un anumit trib sau cu o anumită cultură. Mai avem de asemenea pe cineva blondin așa și cu părul ondulat, cu părul un pic hârlionțat, posibil chiar și cu tatuaj, da? Uite că avem aici și o altă carte cu tatuaje pe corp. Și mai avem pe cineva aici care are pistrui și posibil culoarea părului să fie un pic blondin roșcat așa. Și mai avem pe cineva hispanic sau latino. Cineva care poate este din această zonă Americii Latine, America de Sud, sau chiar din zona asta unde mă aflu și eu, din Spania. În general, un personaj care întruchipează oarecum caracterul latin ăsta, care e foarte plin de energie și care îi place viața și care îi place să se bucure de viață, să o trăiască, da? Care îi plac poate călătoriile, îi place dragostea și oferă foarte multe, e foarte pasional, așa, oferă foarte multă pasiune. Ce observ eu aici, într-adevăr, predomină energiile feminine, dar ținând cont că este o lectură generală, putem să abordăm și varianta masculină. Dar așa, strict, cum îmi apar mie cărțile aici, este vorba mai mult de 2 energii masculine și 2, 4, 6 energii feminine. Dar nu este obligatoriu, așa cum am mai spus. Haideți să vedem și ce mesaj au îngerii pentru voi, dragii mei din Gemeni, pentru această... Câte sunt, Doamne, aici? Haideți că le trec în revistă repejor, așa, pe toate. Cred că e cea mai lungă lectură. Dar atunci când simt nevoia să spun lucruri, nu mai mă uit la timp. Avem așa, mesajul îngerilor pentru voi, sunt vreo 4, haideți să le vedem. Avem topazul pentru cei care să aveți această aplecare vis-a-vis de energia cristalelor și considerați că vă pot ajuta. Eu nu neg acest lucru și pe mine mă vedeți foarte bine, am o brățară din piatra lunii și am mai multe cristale pe aici. Deci, puteți să și, dacă aveți, puteți să le și purtați în această lună sau, din câte văd eu aici, culorile pe care mie cărțile mi le arată sunt un roz pal, așa, cald, verde, un soi de albastru, tot așa, pastelat mai mult și un galben de asemenea. Cam astea ar fi culorile, să zicem așa, propice pentru voi, dragilor, în această lună. Și avem așa, tratamentul iertării. Da? Tratamentul iertării și spune, este timpul să lași în urmă toată furia, tot ceea ce ai ținut în interiorul tău, pentru că toate aceste lucruri îți blochează atât sănătatea cât și fericirea. Primul mesaj. Al doilea, avem piatra de jad, care ne vorbește de o stare de bine. În sfârșit vei reuși să-ți recuperezi atât sănătatea cât și bunăstarea. Deci, dragilor, faceți ce trebuie pentru că aveți șansa să vă recuperați. Avem, acum nu le știu pe toate în traducere strict românească, vi le spun așa, voi puteți să le căutați
pe Google să vedeți cum se spune în românește, dar avem Rubelita, pasiune și scop. Entuziasmul tău îți va aduce energia și motivarea de care ai nevoie pentru a lucra la un proiect de suflet pentru tine și foarte semnificativ. Deci, entuziasmul și energia, canalizați-le către un proiect care pentru voi este foarte important în această lună. Și avem Calcita, care ne vorbește de momente de foarte multă muncă și de foarte multe cum să spun eu, responsabilități. Și am văzut lucrul ăsta foarte bine și spune așa: fă în așa fel, apuntează-ți, zi, uite bă, eu inventez o limbă nouă, spano-română. Deci, notează-ți în propria ta agenda sau în felul în care tu te organizezi, dar într-o formă de responsabilă în aceste momente de atât de multă muncă și încearcă să vezi exact, cu sinceritate, care sunt motivele de subsol, da? Care te fac să fii atât de ocupat, atât de ocupată. Este de fapt un îndemn de a o lua un pic mai ușor și de a nu vă împărți în 20.000 de direcții, să încercați oarecum să vă faceți propria voastră agenda și să încercați oarecum să vă și dați seama, dom'le, dar de ce trebuie să încep sau de ce trebuie să mă împart în atât de multe locuri, care este de fapt scopul sau care este de fapt motivul principal pentru care faceți acest lucru. Pentru că de aici or să vă vină și anumite răspunsuri. Dar ideea e că trebuie să o luați un pic mai ușor. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această lectură de noiembrie. Noi oricum o să ne mai revedem la lecturile săptămânale, dar până atunci eu vă mulțumesc pentru prezență, vă mulțumesc pentru like-uri, mesaje, distribuiri, faptul că vă abonați. Invit pe toți ceilalți care încă nu s-au abonat, dacă ați rezonat, dacă v-au plăcut acest gen de lecturi și felul în care eu le fac, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, nu costă absolut nimic și chiar puteți să acționați acel butonaș cu clopoțel. În momentul în care eu public lecturi noi, YouTube-ul vă trimite câte o notificare și voi veți fi la zi cu toate lecturile care eu le public. Mulțumesc încă o dată tuturor pentru toate aceste lucruri minunate, like-uri și așa mai departe, care pe mine mă ajută să fac cât mai mult conținut pentru voi și ca aceste lecturi să ajungă la cât mai multe persoane care posibil să aibă nevoie de un sfat, de un răspuns care să-i ajute să meargă înainte. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, vă mulțumesc tuturor, să aveți parte de multă energie pozitivă în această lună, să fiți cât mai înțelepți și cât mai plini de lumină divină și de căldură în suflete și în gânduri. Așa că până la următoarea lectură, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!